faceți voi este ceva atât de greu încât eu nu m-aș băga, dar vă invidiez că voi puteți să faceți treaba asta. După ce veți face acest lucru, veți putea să trăiți încă 700 de vieți și veți putea povesti acest lucru și vă veți putea mândri cu asta. Este ceva incredibil, este ceva foarte, foarte greu. Nu știu dacă oamenii își dau seama la ce vă înhamați voi cu călătoria asta. Chiar vă invidiez. Baftă, Bogdane, ție, familiei tale, nervii tari, Ciprian, la fel. Să dea Dumnezeu să vă întoarceți sănătoși la cap și fizic. Doamne ajută!